Când Domnul m-a scos din biserica penticostal și m-a pus deoparte, am fost o grupare de câteva familii, nu a durat decât 2 sau 3 ani și Dumnezeu l-a trimis pe fratele Samuel în mijlocul nostru și Dumnezeu a dat o descoperire cu privire la mine. Nu m-a cunoscut niciun ce ne-am întâlnit pentru prima dată și a avut o descoperire cu privire la mine. Tu, om al meu, care eu îmi proslăvesc numele prin tine și fac lucrarea mea, tu ai un idol în casa ta. Fă-n așa fel încât să scap de el. Scoate-l afară din casă. Eu acum știam că nu pot să-l scot afară din cauza la nevastă. Și în casă era boală, era pastile și zic, Doamne, știu care este problema. Nu pot să-l scot afară din cauza la nevastă, pentru că nevasta mea nu s-a uitat decât la știri și acolo este tot felul de drogați, tot felul de violatori, tot felul de criminali, tot felul de oameni care ne cinstesc, aduc necinste la adresa lui Dumnezeu. Și nu-i voie să vezi așa sau să auzi porcările și prostiile la toți oamenii care sunt desfrânați și dezați la rău. Și apoi m-am rugat în biserică, am zis așa cu voce tare, m-au auzit și frate și surorile. Doamne, te rog frumos, când afară nu e niciun strop de ploaie, când e senin, să trimiți un trăznet în televizor și să-l nimicești tu. Și atât a rămas. M-am acasă și am zis, ce înseamnă râvână fără pricepere? Am zis, Doamne, dacă Tu m-ai ales, dacă eu sunt gura Ta, dacă Tu vorbești prin mine, dacă Tu lucrezi prin mine, pentru că Dumnezeu a făcut vindecări de cancer, Dumnezeu a ridicat paralizat din cărucioare la rugăciune, în biserică. Deci nu m-am dus să pun mâna pe ei, nu m-am dus ca să-i fac ungeri cu îndelemn. Dumnezeu i-a ridicat, Dumnezeu i-a vindecat, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Nimeni nu face nimic. Toate le face Hristos prin Duhul Sfânt, măriți și lăudați să fie Domnul. Amin. Și atunci, când am fost acasă, am așteptat până aproape la miezul nopții, la 12 noaptea, și atunci în puterea nopții, pentru că nu mă las somnul și nu mă mustra conștiința, de ce nu-l scot afară, de ce nu am putere, am stat pe toți casă, da? Am luat televizorul în brate, era televizor mare și televizor modern, cu ecran plat, frumos, luat în brate, am ieșit cu el pe poartă și l-am pus în șosea. Am poartă și l-am stat acolo, am zis, Doamne, trimite pe cineva ca să îl ia și să scap de el. Dar întotdeauna să rețineți un lucru. Gunoiul nu trebuie să meargă decât la gunoi. Rețineți lucrul ăsta. Gunoiul trebuie să meargă la gunoi. Și când îl rogi pe Dumnezeu ceva, nu-l lua niciodată înainte. Aici am făcut un lucru greșit. I-am luat-o lui Dumnezeu. Dacă l-am rugat că el să trimeată trăznetul, nu trebuia să o scoți afară din casă. Trebuia să-l aștept pe Dumnezeu să facă lucrarea, să trimeată trăznetul. Așa cum l-am rugat, că l-am rugat frumos. Și am dus sărânță și din toată inima a fost rugăciunea. Și apoi, când m-am trezit dimineață, i-am mulțumit Domnului că nu l-am mai văzut, pentru că nu am mai văzut în șosea. M-am uitat în poartă, pentru că am poartă care din fier și cu ochiuri mari și am zis, zic, Doamne, îți mulțumesc că nu mai este, gata. Dar m-am dus ca să verific. Nevasta s-a trezit și ea după ce am mulțumit lui Dumnezeu și ea cu ochii direct acolo unde era televizor. Când am văzut că mai televizor, a zis, bă, au, dar zic, ce-ți-a întâmplat? Și unde e televizor? Și l-am dus aseară la 17 ani șosea. Și zic, îi mulțumesc lui Dumnezeu, de el, de aici din casă și am văzut că nu mai este acolo. Și aoleu, cine a fi luat televizorul meu? Și aici afară, și când a văzut, cine a oprit mașina? Nu știu, a auzit din șosea și a spus în ce-o fi zis. Ăsta, zice, a pus stricăciunea lui aici ca să o luăm noi. Poate fi crezut că e stricat. Iar era televizorul funcționabil. Și apoi nevastă l-a luat și l-a dus înapoi în casă. Nu mai puteam de neapă. Zic, Doamne Dumnezeu, când vei lucra și cum vei lucra? Dar uitați-mi de rugăciunea care am făcut-o în biserică. Și apoi, dacă am meseria de zidarul grav, am plecat cu frații și a lucrare să facem o vilă la urele ta. Și acolo sus pe deal, sunt, îmi mă rugam Domnului și spuneam, Doamne Dumnezeu, adu izbăvire în casă, fă lucrarea, adu, întotdeauna, Doamne Dumnezeu, le pace și bucurie în casa mea și te rog frumos, nimicește cât mai curând idolul ăsta. Apoi, ce vezi dumneavoastră, am luat o zi de jertfă înaintea Domnului și eram plin de putere și strigam la Domnul, mă rugam pentru frații mei, mă rugam cu ei și lucram și la urmă, aproape de plecarea fraților, fratele conducător al lucrării se adresează către mine și spune, Ioane, n-ai vrea să rămâi tu la gol și la scule aici? Că și mâine dimineață te iau și te duc acasă, pentru că era vorba de sâmbătă spre duminică. Și am spus, frate, ține cont că mâine este duminică și vreau să fiu în casa Domnului, te rog frumos să vii de dimineață, să mă duci ca la 7 să fiu acasă, pot să fac baie, să pot să mă îmbrac și să mă duc la biserică. Întocmai am să fac. A fost fratele punctual, dar numai că seara ce s-a întâmplat? Am sunat acasă, nu răspundea nimeni. Zic, Doamne, ce s-a întâmplat acasă? Zic, s-a întâmplat ceva. Duhul meu era întărătat și zic, Doamne, ce s-a întâmplat? Și am sunat și mai târziu și niciun răspuns. Apoi,
Am dormit foarte puțin în noaptea aceea și m-am rugat și am mulțumit lui Dumnezeu și am spus: Doamne, te rog frumos, ai grijă și lasă îngerii tăi păzitori să nu se întâmple niciun rău acasă. Nu știam că Domnul Dumnezeu nu mi-a descoperit nimica. Când a doua zi a venit fratele, s-a ținut de cuvânt, a venit dimineață, m-a luat cu mașina și m-a dus acasă. Au venit în dreptul porții, acum nu știu, eu și soția am luat botezul în aceeași apă amândoi odată. Când am deschis poarta, soția mea era în lute și îmi spune: a împlinit Dumnezeu lucrarea care ai cerut-o, pocăitule. Ea oare nu era pocăită? Și acum eu eram turat și Dumnezeu de bucurie ne-a luat tot din minte. Eram gol înaintea lui Dumnezeu și spun: care lucrare? Că fiecare are mai multe cereri. Și el zice: Dumnezeu ieri, știi ce zi frumoasă a fost? A fost cald, frumos, senin, deci n-a căzut nicio picătură de ploaie, așa cum ai cerut, și a venit trăznetul în trizor, l-a nimicit pe el, a nimicit rezaivorul, a nimicit antena, nu mai este bun de nimic. Gata, s-a terminat. Și a spus: e bun acum, ține gunoi în casă. Ce nu, acum chiar eu am să-l duc la gunoi. Ce n-am ce să mai fac cu el? Și mulțumesc lui Dumnezeu că din ziua aceea, din ziua aceea, rețineți bine ce vă spun. Deci nu este o mândrie, lauda este noi Dumnezeu, n-a mai existat nicio pasilă de durere. Acum este Iisus Hristos, Domnul vieții, medic pentru orice boală. Aleluia. Pentru că orice ne doare ne spune: mai să ne verificăm unde am greșit. Și ne ducem și ne mărturisim unii altora dacă am greșit undeva, dar este imposibil să nu greșești. Da. Este imposibil să nu păcătuiești. Pentru că Sfânt este decât unul singur Dumnezeu. Noi păcătuim. El nu schimbă haina niciodată. El are, este îmbrăcat în haina neprihănirii tot timpul. El nu și-o schimbă. Noi ne schimbăm de haine pentru că noi mergem prin lumea asta stricată și întinată. Noi suntem prin valurile mării unde suntem așezați și ne murdărim. Și ne rătuim și cu ochii și cu ce auzim, ne întinăm. Este bine ca întotdeauna să ne mărturisim păcatul, să-l dăm pe satanea de râs, să fim sănătoși. Amin. Dumnezeu are nevoie de oameni toși, plini de putere. Amin. Pentru lucrarea Lui, slăvit să fie Dumnezeu. Dumnezeu. Și să vă spun un lucru, Dumnezeu mi-a dat un vis. Dumnezeu s-a prezentat, după aceea la avut câteva, s-a prezentat în casă la mine și a ridicat mâinile și a spus: Doamne, ce faci aici? Și mi-a arătat că sunt perforate mâinile Lui și a zis: iată că îmi pui mâinile pe tine. Vei fi sănătos și în credință și în trup. Și dar tu te duci să propovăduiești Evanghelia, să spui la toți ce am făcut eu, ca eu să pot să-i judec în ziua de apoi, dacă nu se vor întoarce la mine și dacă nu vor trăi Evanghelia mărit și slăvit să fie Dumnezeu. Domnul Iisus să ne binecuvinte, Domnul Iisus să ne dea putere. Aleluia! Amin!